Bună, suntem echipa Electrobotics de la Liceul Tehnologic Ferdinand I din Curtea de Argeș. Liceul nostru are profilele tehnice de electronică și automatizări, profilul tehnic electric și profilul tehnic mecanic. Așadar, membrii echipei aparțin tuturor specializărilor. Echipa noastră s-a creat acum mulți ani, dar a luat amploare anul trecut. Echipa este formată din 15 elevi, 2 profesori îndrumători și o fostă elevă a liceului nostru, care ne este și mentor. Alături de ei putem crea o echipă de neînvins. Odată cu participarea la acest concurs, ne dorim să ne aprofundăm cunoștințele pentru viitor și să ne facem foarte mulți prieteni din orașele și liceele din țară.